Cine ești? Domnul Muscă. Nu te-am mai văzut pe aici. Da, nou. Cât timp? Cât timp? De câteva minute că aveam direct. Sigur? Par foarte suspicious. Nu sunt suspicious. Foarte nou, that's nou. Da. Ce faci? Bine. Unde locuiești? Am venit! Unde sunt părinții tăi? N-am pe aici. Am 25 ani. Hai! Știi că sunt un hunter, nu? Ce Știi că ăla? vreau păstori. Ce ăla? Un vânător și te pot omorî într-o secundă. Cu Sunt săbături. Domnul Muscă pe nume Alien. Nu Alien. Sigur nu ești pregătit la așa ceva. Ai! I-am zis. Ce trebuie să vedem ce se întâmplă cu ea. Asta, băi, nu intră aici. Cred că e prea mic. Amarul. Asta îl desectăm. Încem la surgery. Surgery. Bro, are un stomac. Frate. Frumos. Destul. Cum ai vădat? No, bro. A lăsat numai ADN-ul. Trebuie să inspectez acest lucru. Când cineva o să încerc asta o să detoneze. I found it. Here you are. What the? Has an eye? Holy cow. I gotta make. O să facă tot undeva pe asta. Situație. Oh, ce prețios. O să mă răzbun pe el.
어렵겠다.